Iată cum să nu te oprești, noroc, cum să nu te oprești când vezi în spatele tău asemenea frumusețe. Fără nicio frică. Nota 10 pentru restaurant, acesta pot să-i pun doar pentru pâine. Sincer, să fiu, eu mă tem. În inima Carpaților Orientali, între județele Neamț și Harghita, se află una dintre cele mai spectaculoase creații ale naturii, Cheile Bicazului. Un loc unde muntele a fost sculptat de apă, iar timpul a lăsat urme adânci în piatră. Astăzi te invit într-o călătorie prin Cheile Bicazului și împrejurimi, un loc plin de povești, stânci uriașe și lacuri misterioase. Salutare, eu sunt Adrian și astăzi mergem la drum prin Cheile Bicazului. Este o zonă pe care mulți o cunosc doar din poze, dar aceasta ascunde locuri uimitoare. De la formațiuni stâncoase unice până la lacuri și peșteri care ascund o istorie de mii de ani. Drumul Cheilor Bicazului leagă Moldova de Transilvania. Este o șosea îngustă, tăiată direct în calcar cu pereți ce se ridică uneori la peste 300 de metri. Construită în secolul trecut, această rută a fost pentru mulți ani singura legătură între Piatra Neamț și Gheorgheni. Pe aici au trecut negustori, turiști, dar și călători care vroiau doar să simtă puterea naturii. Fiecare curbă dezvăluie o altă poveste. Stânci ca niște turnuri, cascade ascunse și râul Bicaz care nu tace nicio clipă. Momentan, după cum puteți vedea și din spate, ne aflăm la lacul Roșu. Este ora 8 și 26 de minute, încă totul este liniște. La doar câțiva kilometri de chei se află lacul Roșu, numit și lacul Ucigaș. S-a format în anul 1837, când o parte din muntele Ghilcoș s-a prăbușit și a blocat cursul râului Bicaz. Apa a acoperit pădurea de molid, iar trunchiurile copacilor se văd și astăzi ieșind din apă. Legenda spune că numele Roșu vine de la sângele oamenilor și animalelor prinși sub prăbușire, dar în realitate culoarea e dată de oxizii de fier din sol. Azi, lacul Roșu e loc de relaxare, plimbări cu barca și drumeții. Ascultând legendele despre acest lac Roșu, parcă te-ar lua fiorii, dar uitându-te la apă, nu este roșie. Toate tarabele și gheretele care sunt aici sunt închise. Încă nu prea sunt turiști, cu toate că am întâlnit turiști chiar din Moldova au venit. Da. Când mergeam pe drum ne-am mai întâlnit cu un autocar din Moldova, la fel se îndrepta încoace. Iată, cam așa este pe aici. La moment sunt chiar cazări pe marginea lacului. Foarte comod pentru turiști. Acolo este o panoramă. Cred că acum o să urcăm până acolo, iar de acolo se deschide o priveliște mult mai frumoasă asupra lacului Roșu. La lacul Roșu am mai fost, nu știu, vreo 4 ani în urmă și erau bărcile. O să atașez chiar niște poze să vedeți, dar acum din păcate nu erau. Păcat, mare păcat că dădeau așa o atmosferă mai specială, anume acest lac este renumit după aceste bărci. Mergem chiar acum, mergem acolo la panorama aceea să vedem. Eu tare sper să nu ne murdărim de glod, că e cam glodul, cum este o vorbă. Deci, iată, cam așa noi coborâm. Pe aici este așa traseu. Sper să nu mă duc în
apă, tot cu cameră și cu tot. Când treci de filmare și de tot. Iată acolo, pe copacul acela, pe buturuca aceea, noi trebuie să mergem și trecem în partea cealaltă. Un pic am trecut cu emoții, dar tot normal. Și iată acuși ne ridicăm la panoramă. Nu știu, evident, dacă mai urmăm acuși vreun traseu, că e foarte anevoios. E cam glod. Cum spuneam, glodo. Iată cam așa. Este urcarea spre panoramă. Și iată că ajungem. Iată cam așa este panorama, de unde se deschide o priveliște spre Lacul Roșu. Acolo e josul josului. Iată ce priveliște se deschide din această panoramă. Deja se văd cum se adună turiștii. Noi am fost un pic mai matinali. Mergem și noi acum înapoi, în stațiune. Opa, nu mă chic aici. Mergem și noi înapoi în stațiune, să mâncăm câte ceva, după care pornim la drum la cheile Bicazului. Deci iată, aici este un târg local, restaurant, mâncare, suveniri. Iată, aici avem și niște magneți cu Lacul Roșu la preț de 5 lei românești. Deci am venit acum la un restaurant, se numește Oxygen Restro. Ne-a adus așa câte un meniu, am comandat câte o ciorbă de burtă. Așteptăm să vină repede, să prindem la putere, că toată noaptea am mers pe drum, s-au descărcat bateriile complet. Așa că acum mâncăm foarte bine și mergem mai departe. Iar până vine mâncarea, ne bucurăm de așa o priveliște minunată. Deci a venit și mâncarea. Iată cam așa arată. Pâinică și poftă bună nouă. Nota 10 pentru restaurant acesta, pot să-i pun doar pentru pâine. Are un gust fix ca în copilărie, de la bunica. Este pâine de casă. Nu, gata, eu mănânc pâinea și altceva nu întâlnit. Cuțu. Iată cum să nu te oprești, noroc, cum să nu te oprești când vezi în spatele tău asemenea frumusețe. Să am aici o casă și mai mult nu-mi trebuie absolut nimic. Super!
Și când vezi o asemenea frumusețe, ia. Când vezi o asemenea frumusețe, cum să nu te oprești să nu faci un popas? Super! Doar când auzi apa și toată liniștea asta, îți dă o energie de nedescris. Deci ne-am plimbat puțin, iar acum mergem spre cheile Bicazului să explorăm. Poate urmăm acolo un traseu ceva, așa că rămâneți pe fir. Piatra Altarului, o stâncă uriașă de peste 1100 de metri, domină întreaga zonă. Localnicii spun că pe vremuri aici veneau ciobanii să se roage la soare și la ploaie, iar de aceea i s-a spus Altarul. Privind-o, parcă înțelegi de ce. Forma ei chiar seamănă cu o catedrală de piatră. Deci iată am ajuns la cheile Bicazului, ne-am întors înapoi. Acum mergem să facem și noi un traseu. Acolo este un traseu cam de vreo o oră până la podul suspendat cel mare. Apropo, acei care au fost la acest pod, scrieți în comentarii. Oba, chiar îmi este foarte interesant. Traversăm așa potecă. Aici este o cascadă. Este un râu. Așa. Și iată, chiar acolo înainte este un panou unde o să aflăm toate informațiile necesare. Așa, deci traseul tematic Piatra Poienii. Structura geologică a munții Hășmaș. Aici este o scurtă descriere. Deci, și iată traseul. Iată, aici avem așa un indicator. Mergem 5 minute. Apoi mergem aproximativ 30 de minute și ajungem la o răscruce, unde dăm peste primul pod suspendat cel mic. Aici avem indicator alb cu galben și mergem. Mergem 5 minute pe dunga cea galbenă, după care, așa, atent, eu o să încerc să merg și să vorbesc, după care o să ajungem la primul pod suspendat, iar de acolo trebuie să citesc în telefon, mi-am pozat, mai mergem 30 de minute. Așa că mergem încetișor. Drumul este, n-aș spune că e glot, chiar e foarte ok. Iată cam așa arată poteca pe unde mergem. Este destul de ok. Așa. De acolo avem râulețul. Curge la vale. Și noi mergem. Da, dacă scrii cheile Bicazului în TikTok, apoi nu există video unde să nu vezi podul mare suspendat. Iată, prieteni, și primul pod suspendat. Să vedem dacă am curajul să mă urc pe el. Iar pe noi aici ne întâlnește cam așa frumusețe.
prieteni, haideți să încercăm să urcăm pe aici. Deci avem așa un tros, ne ținem de el și urcăm. Da, e un genere Van Damme. Cu o mână țin camera plus stabilizator și cu una mă țin de tros. Așa. Ușurel, frumos, fără frică și de aici cam așa panoramă se deschide. Așa, mai avem puțin și ajungem la pod. Așa, super. Da, prieteni, cum e să atârni în aer. Așa, dacă slăm pe o scară de la 1 la 10 despre frică, e 3, fără nicio frică. Nu, sigur, podul ăsta e foarte sigur. Ducem în parcea, frumușel, da, super. Ia uitați, de aici ce priveliște. De aici se vede și stânca aia. Foarte rău că nu e acum vara, că aș făcut aici un not. Numai când vezi apa asta așa albastră, verzuie, parcă te-ai încumetat. Dacă sincer, aș face un not. De la această răscruce avem de mers aproximativ 30 de minute până ajungem la o altă răscruce. De acolo urmăm indicatorul cu cruce galbenă, mai mergem câteva minute și ajungem la podul cel mare suspendat. O, a dat și copii. Hello! Hello! Este a doua mea experiență de traseu prin munți și iarăși greșeală, că nu am luat apă cu noi. După 10 minute de mers, deja răsufle și înghiț noduri. Aici mai avem un indicator cu păsările care se întâlnesc. Așa avem ciuvică, merla de apă, aușel sprâncean, forfecuță, pițegoi și ciocănitoare de munte. Traseul se complică mai tare și mai tare. Cred că se observă pe respirația mea. Sunt chiar lângă un indicator. Greșeala mare când am luat stabilizatorul. Mergem. Nu ne dăm bătuți. Am ajuns la un așa indicator. Mai avem încă un pic. Doamne, este. Se vede podul suspendat. Ajungem și la el. Ura, coborâm încet. Am ajuns la destinație.
Dacă am ajuns până aici, trebuie să încercăm. Trebuie să încercăm să rămână o amintire pe toată viața. Că Doamne ajută. Și într-un ceas bun. Îți dai seama că tu urci acolo și tu nici nu știi ce se întâmplă. Tăticiotka. Așa. Eu sper că microfonul prinde și mă aud. Deci, aici cred că se dăm cu zadnie, cum s-ar zice. Așa. Așa frumos este. Poate scrie undeva, că nu trebuie de dus pe dâns. Nu. Eu cred că e ok așa. Noi totuși nu filmăm content extrem. Sincer, să fiu, eu mă tem. Pur și simplu așa să fie mai mulți oameni, eu mă ducem acolo. Dar și eu singur nu mă duc. Am venit pe pod, ne-am făcut video, poză, tot ce vrei. Încetișor plecăm mai departe la drum. Am plecat, dar deodată trezin înapoi. Și vorbești și cu tine, nu ai idee acolo și plecăm înapoi spre cheile Bicazului, unde am lăsat mașina. O să mergem la market să cumpărăm ceva de ale gurii, neapărat ceva de băut și o să mergem spre cazare. Și cred că deja ne revedem la cazare. Bună dimineața! Ieri deja nu v-am mai arătat cazarea, am ajuns târziu, obosiți până am pregătit de mâncare. Astăzi deja o să vă fac un room tour. Ne aflăm în satul Dămuc, lângă Bicaz. Pensiunea se numește Casa Lucia și noi de aici deja ne spunem la revedere. Iar pe voi vă las să urmăriți cum arată această pensiune, camera în care ne-a cazat. Așa că pot să vă recomand cu încredere că este o pensiune foarte frumoasă. Camera este o cameră privată. Sunt și camere pentru familii la etajul 1, al 2-lea, dar este și o cameră privată. Deja vă alegeți ce doriți. Și noi de aici ne spunem la revedere până data viitoare, când o să pornim la drum în altă locație și direcție. Pa, pa!